Salutare! Astăzi vom învăța cum să facem o animație în Photoshop 6, adică una de genul ăsta. Bun! Pentru a începe, deschidem un fișier nou cu dimensiunile dorite și conținut fundal transparent. Dăm OK. Ne scriem textul o mărime destul de mare. Bun! Alegem culoarea textului, eu am ales roșu. Și după ce am făcut acest text, îl duplicăm apăsând către J, dar mai întâi să vedem câte litere are. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. De 10 ori îl vom duplica. Bun, dar mai întâi... Bun, după ce l-am duplicat, la fiecare strat vom scrie câte o literă. De exemplu, originalul va fi doar E, după care va urma doar litera F, după care FT, F2, F2, și facem așa până când toate literele vor fi bun. Nu mai avem mult. Bun. Da, vă luați ceva mai ales dacă aveți un cuvânt mai lung, deci chestia asta nu e recomandată pentru texte mari, pentru că vă veți plictisi la un moment dat. Bun, și în sfârșit, direct, bun, ștergem acest strat, pentru că am făcut unul în plus, tătării. Bun, după ce am făcut toate astea, vom ascunde și va rămâne decât E. Bun. După care veți da la fereastră animație. Aici. Bun. Și dăm cu frame. Ok, așa, da. Bineînțeles, eu voi face asta. Video group 1. Pentru că mi se pare mai ușoară tehnica asta, adică mai simplă decât ce am făcut. Ok, A, L, S. Și pe ce am făcut asta dăm înapoi aici și vor apărea toate, bineînțeles, pe ce le facem vizibile. Bun, deci, pentru prima este E, pentru a doua va fi F, pentru a treia va fi F, pentru a patra va fi F2, pentru a cincea F2, pentru a șasea F2, pentru a șaptea e mult mai simplu să facem așa și mai pe înțelesul tuturor.
Bun, și în sfârșit F-tutorials. Ok, bun. Aici arată că la 5 secunde, dar noi vom alege durata la care vrem. De exemplu, voi alege 0,2 și asta ar trebui să o facem la toate. Ok. Este puțin cam lung acest proces, dar sincer merită dacă vrei să pui undeva. Ok, am făcut asta. Acum e gata și începem de la 1, dăm play. Ta-da! Sper că v-am ajutat. Oricum, pentru a salva-o, o vom salva pentru dispozitive web, pentru că dacă vrem să o punem pe internet, bun. Presetare nu. Ok, și aceasta este o salvă. În documente fără titlu 2, salvare. Bun, asta a fost tutorialul. Sper că v-am ajutat. Pa, pa!